Schimbarea începe fără zgomot. Nu când strigi, ci când alegi. Și alegerea ta e chiar aici, pe masa din bucătărie. Colegii tăi nu o fac și nici nu se întreabă de ce. Dar ăsta e momentul când tu alegi altfel. Nu e despre mediu, e despre ce vezi în oglindă, e despre cine vrei să fii, când nimeni nu te obligă. Un gest, un pet, o alegere. Fiecare obiect are un loc. Dacă îl știi, reciclezi corect. Dacă nu, doar muți problema. Tot ce e curat, sortat și corect pus, e salvat. Tot ce e murdar, strică tot containerul. Nu-ți trebuie pubele speciale, doar câteva cutii sau spații separate. Diferitele tipuri de deșeuri le pui în saci diferiți și le lași la locuri de colectare. Tot ce contează e să le sortezi corect. De acolo, totul se duce unde trebuie. Reciclarea devine ușoară când o legi de viața ta și devine distractivă când o faci cu ceilalți. Ăsta e un pet. Ce devine el după ce îl pun la galben? Petul tău e colectat, curățat, tocat în fulgi, apoi topit. Din el se fac fibre, iar din fibre, un hanorac.
Hârtia ta devine alta. Ceea ce ieri era un ambalaj, mâine e un caiet, un desen, o carte. Reciclarea nu înseamnă gunoi nou, înseamnă creație. Sticla nu moare niciodată. Poate fi reciclată la nesfârșit. Singura întrebare este: tu o pui la locul ei? Ce reciclezi azi revine înapoi în viața ta, sub altă formă. Reciclarea nu e gunoi, e tehnologie, e viitor, e alegerea ta. Nu trebuie să vezi poluarea. E deja acolo, în peștele pe care îl mănânci, în apa pe care o bei, în aerul pe care îl respiri. Microplasticul ajunge în 114 specii de pești și apoi în corpul tău, prin mâncare, prin apă, prin aer. Studiile spun că înghițim echivalentul unui card de plastic în fiecare săptămână. De fiecare dată când arzi plastic, el devine fum. Acel fum devine aerul pe care îl respiri, și tu, și părinții tăi, și frații tăi. Reciclarea nu e doar despre gunoi, e despre sănătate, despre protecție, despre grijă. Pentru tine, pentru cei din jurul tău. Important e să nu uiți de unde începe totul, de acasă. Pune deșeurile în recipiente sau pungi separate în funcție de categoria din care fac parte. După ce le-ai sortat, le pregătești pentru ridicare. Așa, dai șansă materialelor să fie reciclate și refolosite corect.